Ai avut depresie vreodată? Bă, nu știu dacă am avut. Cu siguranță am iubit unii oameni din viața mea mai mult decât pe mine însumi. Și poate dacă stai să vorbim despre un egoism al nostru, dacă stai să te gândești pe cine iubești cel mai mult, orice om și-ar răspunde, nu știu, copilul sau altceva. Dar nu e adevărat. Pe noi înșine ne iubim cel mai mult. Și zic și de ce. Pentru că toți ne gândim la sufletul nostru și la Dumnezeu. De fapt, când te gândești la Dumnezeu și la momentul în care ajungi în fața Lui, da, și o să fii judecat, ăla e momentul culminant. Și dacă ți-ar păsa de cineva atât de mult, ar trebui să-l aduci pe acea persoană în stadiul în care să simți că el trece de pragul judecății lui Dumnezeu. Deci în momentul în care noi ajungem acolo în fața judecății, crede-mă, de tine o să-ți pese.